lovituri așa de brutale. Așa că am scăpat cu o singură bătaie și aia a bătut frumos. Să citești 3 dosare așa groase cu ce ai făcut tu și să realizezi că era urmărit de în schimburi de 2, 3, 4 inși după ce ieșise din închisoare, deci în 64, în 12 aprilie am ieșit. Sigur, eram liber, dar liber în ghilimelă. Și mi se întâmplase, m-am întâmplat și eu. Și s-a întâmplat exact cu nevasta mea, în 78, o relație a reușit să se ducă la niște rude în Spania, la Madrid. Și spaniolii în 78 nu i-au dat nici azil, nici drept de ședere, nici nimic. Și a adus aminte că are nume nemțesc, s-a dus în Germania și pe baza faptului că era soția mea, nemții i-au dat imediat drept de ședere, azil, locuință, ajutor de șomaj și toate drept. Într-o nouă vizită la liceul nostru, a fost interesant ce le-ați povestit elevilor. A fost chiar mai mult decât interesant. Asta pentru că noi anul acesta o să studiem o istorie a comunismului ca și materie opțională pentru clasa a 12. Cum găsiți liceul după 58 de ani de la... Foarte mult schimbat în bine și minunat și, repet, pentru mine după atâția ani și încă o dată vă mulțumesc mult că mi-ați oferit această șansă ca să mai îmi înfrumusețez bătrânețile, ca să spun așa, cu amintiri din copilărie, dar amintiri frumoase, în ciuda umbrei pușcăriei. Noi am pornit de la un cerc de istorie anul trecut și aici am studiat câteva teme interesante, printre care a fi copil în comunism. Probabil că această întrebare i-a făcut pe ei, pentru că ei au ales opționalul. Iar de aici, ideea de a aprofunda o disciplină evident asociată istoriei noastre, o disciplină opțională, care le servește nu numai interes, dar și poate fi de mare ajutor din perspectiva bacului. Ce însemna a fi copil în comunism, în perioada stalinismului? Da, era neîndoielnic la capitolul istorie, cultură, religie, era zero. Privesc înapoi, a fi copil, ce făceam? Copil, mergeam și la cinematograf. Existau numai filme sovietice. Tot cu relații, sigur. Vremea totul era cu relații, începând cu mâncare, îmbrăcăminte, lectură, cărți. Ce v-a rămas în minte după toată experiența aceasta terifiantă, după 5 ani de închisori? A fost o lecție de viață, în adevăratul sens al cuvântului, care nu strică nimănui, cu condiția să dureze maximum 24 de ore. Dar 5 ani e cam mult. În ciuda foamei, bătăii, terorii și a muncii extrem de grele fizice, avizi, dornici, flămânzi după carte de a învăța. Și am avut șansa cu oamenii care ne înconjurau, care erau alături de noi, tot în haine vărgate și așa, și s-au ocupat de noi ca de proprii copii și au făcut școală cu noi și o școală bună, poate chiar mai bună decât se făcea în libertate în anii. Poate fi asta un mesaj pentru tânăra generație de astăzi. Iată, spuneați că școala din închisoare v-a salvat sau v-a ușurat suferința și poate și după ieșirea din închisoare. E un mesaj pe care putem să-l dăm tinerilor noștri? Fără îndoială că
chiar eu, la vârsta lor, eram obligat să învăț și ce nu-mi făcea plăcere. Știu, materii care chiar, dar eram forțat să le facem. Pașca, istorie, literatură, care nu spuneau decât foarte vag și rare ori adevărul istoric, chiar privind România și așa mai departe. E de apreciat că în zilele de astăzi se poate învăța istoria adevărată